teren atunci când intru în apă. Am super puteri, nu sunt o simplă fată. Sunt siren atunci când intru în apă. Am super puteri, nu sunt o simplă fată. Bună dimineața, dragii mei! Cum a fost la școală? Cum a fost în prima zi de școală după atâta vacanță? Vă duceți la școală din vina mea? Ați dat și teste tot din vina mea? Apropo, m-am apucat să fac aici o ciorbă gustoasă de lăcuste ca să-i dau la iubirea mea Houdini să mănânce. Leneșul și puturosul ăla n-ar găti nimic, așa că m-am apucat eu să fac o ciorbică. Dar stați așa că m-am gândit eu la ceva. Să vedeți ce deșteaptă e Granny. M-am gândit să-i duc o pisică spion la Foxy Sirena. O să spioneze și noaptea o să vină înapoi ca și Cartoon Cat să zică tot ce... Dar ce-i cu zgomotul ăsta în casă, cotoroanță? Ce-s cu lăcustele astea atât de multe în casă? Doamne, e plin de lăcuste, hai iubire! Unde să vin? Sunt aici, dar ce e cu lăcustele astea multe în casă? Ți-am făcut ciorbă! Ciorbă de lăcuste? Pe bune? Să o mănânci tu cu neamul tău de monștri urâți? Eu nu vreau să mănânc așa ceva! Pune-te la masă! Nici moarte n-o să mănânc ciorbă de lăcuste! Să o mănânci tu cu neamul tău de dubioși un pic de proteină! Să mănânci tu proteina asta! Eu mănânc ciocolată, mănânc chestii bune, biscuiți mănânc! Se rezolvă dacă vrei cu moartea! Muhahahaha! Cum adică? Nu! Nu, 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 nu! Gata, gata, mănânc! Ce ai zis, ciorbă de lăcuste? Yummy! Yummy, yummy, yummy! Îmi place ciorbă de lăcuste. Ce bună e și piciorușele alea de lăcuste bine făcute. Oh, ce bine. Oh, ce-mi place ciorbica de lăcuste. Gata, gata, mă pun aici. Sunt aici, abia aștept să-mi aduci ciorbica să pot și eu să mănânc. Treci la masă. Gata, gata, gata. Adu-mi ciorbica de lăcuste. Adu-mi puțin tică. Păi ce ai pus aici? Ai pus apă. Să mănânci tu apă. Eu mănânc apă. Sunt lăcustele înăuntru? Doamne, asta e zeama, apă chioară de lăcuste. Cum să-mi dai apă chioară de lăcuste, cotoroanțo, zgripțuroico, cum să-mi dai așa ceva? Apă chioară cu lăcuste, lăcustele sunt felul 2. Deci tu ai făcut dintr-o singură mâncare felul 1 și felul 2? Ai, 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 o să mor de foame cu tine aici. Nici că mai reușesc să scap vreodată, să fug oriunde, să fug de aici și să mă transform înapoi în adevăratul Houdini. Cu lăcustele astea, măgâtile la picioare, uite și tu cât de urâte sunt. Mi-ai luat ciorbica? Ce mi-ai dat aici, un nou? Ou de găină, iuhu, sfârșit mănânc ou de găină. Doi lăcuste? Cum adică lăcuste? Eu găină, eu așa văd, un ou de găină. Să nu-mi zici că iau de lăcustă. Iau de lăcustă umplut cu lăcuste? Aaaa! Gata, vreau să fug de aici. Doamne, să le mănânci tu cu neamul tău. Nici că vreau să te mai văd vreodată, cotoroanțo. Aici că mănânc și felul 5. Tu și prietenii tăi dubioși și familia ta dubioasă. Aoleu, aici am găsit criu. Mă ascund aici undeva în colț. Stau numai să scap de tine, cotoroanțo. Stai acasă. De ce să stau acasă, cotoroanțo? Unde te duci? Te duci la plimbare? Adică eu n-am voie să plec și tu te duci la plimbare? În ziua asta îngrozitoare? Te duci undeva? Trebuie să plec, să fii cu minte, da. Aoleo, numai pe vreme din asta îți place să mergi. Mamă, ce m-aș duce și eu, dar eu nu pot să plec de aici. Faza e că m-a prins aici și... nu știu cum să scap sau... Bă, ia să încerc să văd dacă pot cumva să plec de aici, sincer. Oare pot să urmăresc? Îs curios până unde pot să plec. Sper să nu mă vadă, mă ascund aici după mașină. Mă bag după copac repede să nu mă vadă. Noroc că nu se uită încoace, cotoroanța. Se duce cu familia ei dubioasă, dar oare unde se duce? Se va duce la spitalul groazei? Nu are o pisică jos. Ce vrei să faci cu pisica aia, cotoroanțo?
Unde merge cu pisica, bă? Aoleu, trebuie să mă duc. Sper să nu se... Mamă, era să mă vadă. S-a întors un pic, dar mă duc acum repede și mă ascund după tractorul ăsta. Și mă duc așa de după tractor. Uite, bă, e cu pisica aia. Dar de unde e pisica aia? Neagră și mică, că nu era până acum nici măcar nu avea pisica. Se duce la Foxy și la Clara. Nu! Cotoruanțo! Se duce la Foxy și la Clara cu pisica. Lasă-le în pace. Doamne, ce se întâmplă? Nu pot să mă duc. Oh, le văd acolo pe Foxy și pe Clara. Le văd acolo pe Foxy și pe Clara. Dar ce vrea să facă besmetica asta de Granny? Bagă pisica în casă. Doamne, bagă pisica în casă, frate. A băgat pisica în casă. Cred că o să vorbească cu Foxy și cu Clara. Mamă, oare mă văd Foxy, Clara? Mă vedeți? Sunt aici afară. Am așa că mă văd, băi. Trebuie să fug repede acasă, să nu cumva să mă prindă cotoruanța. Draga mea, uite, m-am gândit să-ți aduc o pisicuță, să nu mai suferi după Houdini. Te-a părăsit, să nu-l crezi pe bunicul măcelar, n-are cum să fie el Houdini. Ia-ți gândul de la Houdini, draga mea, că se mai întâmplă, te-a părăsit pentru alta sau te-a părăsit pur și simplu. Uite, ca o să-ți las această pisicuță super drăguță, ca să uiți de tot de Houdini. Și o să te spioneze noaptea și o să vină la mine să-mi dea toate informațiile despre tine. Am zis nimic. Ideea este că o sirenă așa cumplită, de urâtă ca și tine, oricând poate să aibă o pisică care să o facă mai drăguță. Draga mea. Foxy, ce-i cu ciudata asta? Asta nu e baba Cloanța? Ba da, ea este și nu știu ce caută la noi, dar sincer, e drăguță pisica aia. Ce zici? O păstrăm, Clara? Nu știu ce să zic. E ceva suspect. De ce ar veni baba Cloanța să ne facă nouă cadouri? Nu știu, dar e chiar drăguță pisica. Adică chiar aș vrea să o țin. Bine, Foxy, dacă vrei tu, o păstrăm. Mulțumim și nu prea. Dubioasă, baba Clanța, bine că a plecat. Da, poți să știi, da, măcar mi-am ales cu o pisică. Oare nu mai vine cotoroanța asta ce-o fi făcut la Foxy și la Clara? Cotoroanță, ai venit, ai ajuns acasă! Granny, urât-o! Unde ai fost? Pe unde ai umblat? Da, ai fost cu minte? Da, am fost cu minte, am fost cu minte. Ți-am lăsat lecustele exact cum le-ai pus tu. Nici măcar nu le-am mișcat. Treaba mea, leneșule, ui ce mănânc. A? Ce mănânci? Cartofi? Dă-mi și mie un cartof, te rog, am mâncat doar lăcuste. Ou de lăcuste, zeamă de lăcuste. Lăcuste la cuptor, lăcuste, lăcuste, lăcuste. Dă-mi și mie ceva să mănânc, cotoroanțo, te rog. Haide, baba Cloanța, dă-mi. Nu-ți dau, cum adică nu-mi dai? Tu mănânci numai chestii bune și mie îmi dai cele mai rare chestii. Urât-o, afară să rămâi. Acolo rămâi, afară. De ce poți deschide ușile? Nu, nici măcar ușile nu le pot închide. Abia aștept să plec odată din casa asta, să mă transform în adevăratul Houdini.